Sărbătoarea Taragotului de la Fața de Jos a făcut din nou ca sunetul unicat al apreciatului instrument muzical să vibreze în inimile iubitorilor de folclor autentic românesc. Evenimentul cultural, aflat la cea de-a 12-a ediție, a adus pe scenă mari maestri ai Taragotului, tineri instrumentiști, precum și soliști consacrați de muzică populară. Fiecare ediție vine cu ceva special, iar organizatorii reușesc să aducă în atenția publicului cântecele din străbuni și portul popular autentic. Într-adevăr, acest eveniment s-a dorit a fi o sărbătoare. O sărbătoare în care sunt implicați și sunt invitați, după cum ați văzut, nume mari ale folclorului românesc, fie că vorbim despre maestri ai Taragotului, fie că vorbim despre interpreți, despre soliști vocali, mai ales că suntem la Vața de Jos, suntem în Apuseni, aici unde Taragotul a însoțit de-a lungul generațiilor oamenii în trecerea lor prin timp. Este un eveniment la care Centrul de Cultură și Artă ține foarte mult, pentru că este un eveniment curat, este un eveniment frumos, un eveniment așteptat. Și când spun așteptat, mă refer atât la publicul care, iată, de la an la an vine într-un număr din ce în ce mai mare, dar este așteptat și de către cei care participă pe scenă la acest festival. Sunt maestrii Taragotului care și-au exprimat de multe ori dorința să ajungă aici la Vața de Jos. Ne bucurăm că am ajuns, iată, la cea de-a 12-a ediție. Ne bucurăm că există acest interes pentru acest eveniment, așa cum există interes pentru toate evenimentele organizate de către Centrul de Cultură și Artă, susținut puternic de către Consiliul Județean Hunedoara. Și întotdeauna trebuie să spunem aceste lucruri, pentru că fără această susținere, aceste evenimente nu pot avea loc. Un lucru excepțional pentru județul Hunedoara și felicit în acest sens pe organizatori, care n-aș vrea să încep cu Consiliul Județean, felicit Centrul de Cultură și Artă a județului Hunedoara, care este în subordinea Consiliului Județean, și nu în ultimul rând felicit primarul comunii de la Vața de Jos, un om inimos, un om care întotdeauna știe să facă lucruri deosebite. Împreună cu Ciprian Roman a făcut și aici la Vața un lucru deosebit. Iată că o să vedeți pe scenă peste 15 taragotiști. Atâția și-au dorit să vină la acest festival, încât nu se putea să vină atâția, că iar nu mai se putea. Este an de an tot mai frumos, toți mai mulți specialiști ai Taragotului. Văd o mare bucurie în ochii oamenilor, ca în fiecare an vin foarte mulți oameni de pe toate satele din comună și, cum a spus și dumneavoastră, foarte mulți turiști care vin aici la Vața Băi, vin să vadă acest festival al Taragotului, care este unic în Europa și cred că trebuie să ducem mai departe acest festival. Cred că și Consiliul Județean are o contribuție importantă la acest festival, pentru că fără sprijinul lor ne-ar fi foarte greu să organizăm un asemenea festival. E important să ducem mai departe tradiția poporului român. Este singurul festival organizat de acest gen în țară și mă bucur că este organizat aici, acasă la noi, în județul Hunedoara. Felicit pe organizatori că duc mai departe tradiția. Îi felicit pe cei care pot să financeze astfel de activități, președintele Consiliului Județean Laurențiu Nistor și domnul Ință, primarul comunei Vața, și în egală măsură îi mulțumesc Feliciei Stoian pentru surpriza extraordinară ce ne-a făcut-o, de a adus foarte mulți tineri din toată țara. Ediția din acest an a fost una demnă de ținut minte și nu ar fi fost completă fără maestrul Pera Bulls, care a captivat ca de fiecare dată publicul cu talentul și maestria cu care dă viață cântecului popular prin intermediul acestui instrument complex numit taragot.
Spectacolul a fost pe deplin apreciat de publicul numeros prezent la această sărbătoare. Cum vi se pare sărbătoarea Taragotului? Foarte frumoasă. Apreciez foarte mult Taragotul în special și cântăreții, adică invers. Cântăreții și formă Taragotul. Nu suntem de aici, suntem turiști și pentru noi ceva nou. De unde sunteți deloc? Din Hunedoara. Da, și am venit la tratament și hai să vedem și noi festivalul. Ne place foarte mult, mai ales soției. Bună dispoziție! Vă place festivalul? Minunat! Mă simt entuziast. Eu vin aici doar verile, locuiesc în București și pot să spun că pentru zona noastră este un prilej foarte bun de a promova, de a ne face cunoscuți și de a păstra tradiția, bineînțeles, pentru că taragotul este un instrument exponent al Ardealului, cu precădere și aici în zona noastră și mă simt excepțional. Evenimentul a fost organizat de Consiliul Județean Hunedoara prin Centrul de Cultură și Artă al Județului Hunedoara împreună cu Primăria Comunei Vața de Jos.